noroi din toate alea. Da, na, aia e. Da, facem o mică scurtă ieșire cu Darius Boss. Și da, ce să zic? Ce bagi acolo, bă? Îmi bag mâncam. Dar cât ai acolo? 1 litru. 1 litru? Dar de unde știi tu că acolo ai 1 litru? Cred că aici a fost 5 și acum sunt 4. E? Și mă crezi că nu l-ai intrat și 7 litri, la ce umflat-i? Păi da, a fost 5. A fost 5. Aoleu. Bă, dar de ce arată așa? Ah, da, mă, că-i curat, mă. Ce face sărul magic? Nu uite aici. Ce e acolo? Io, bă, aici ai căst. Fără echipament, fără absolut nimica. O căst și așa se dădea cu Sania. Nu. Bine că ești bine. Ei, ce ai făcut? Dar cât ai pus acolo, Darius? 15. Acolo nu e 1 litru, bă. Aici. Ăla nu e 1 litru. Ba, da. Ăsta are 5 litri. Păi da, uite. Bam, bam, bam. Nu. Nu. Ăla nu are 1 litru, l-ar pune și căciula. Mai bagă un pic, bă. Pe 15. Dar nu așa, dar nu așa am zis să mai bagi. Nu. A few moments later. Ioi. Ioi, Doamne. No, mă. Ce faci, mai direct? Jumătate de litru. Nu știu ce-a făcut cu benzină. Dar gen se vede dunga aia, vezi? Pentru că nu e destul de groasă aia. Da? Măcar decât să am spițe ruginite, că eu am spițe ruginite, tu le ai faine. Eu nu pot. Fără rat mai bine a tău. No, pornește să merem, că deja nu mai pot, Robi. Când vine să plâng. Aoleu. Hai de capul meu. Astăzi ne face mai ceva ca porții mistreți, să mă bată. Ui, acolo, aici e, aici. Vai, mama mea. Vai de capul meu. N-avem ce face, asta e. Dar degeaba, nu cred că are rost. Că dacă gheață tare alunecă și dacă se rupe, atunci ai din aia nașpa. De fapt, dacă îți iei viteză... Da. Bă, Darius, eu-i dau. Nu mă, că... Și cum merg? Ia viteză și uite pe acolo, drept. Asta e un două. Și merg pe, îi dau pe roată. Not a chance. Not this time. It never happened. Bă, ai putea. Uite ăsta ce pietre aruncă, dar nu acolo. Unde? Dincolo! Drept în fața ta. Da. Așa mă duceam și eu. Ua. Bă, ce tare pământul. Eu unde m-am băgat. Aoleu, ce e aici? Deci noi trebuie să ajungem acolo dincolo. Șocul! Uai! Hai că pe nu chiar așa noroi mare. Ba, îi noroi mai mare decât credeam că îi. Ioi, mamă! Ioi, mamă, ce-i aici, bă? A few moments later. Hai să merem! Uai, ce-i aici, ui acolo? Deci, mi se face roata.
Și dacă mergem tare, n-are nimica. Că dacă ce mergi tare, aruncă noroiul jos. Deci, na. Nici n-am avut GoPro stâns. Pe sus. Uai, ce-i aici? Uai, mamă, salut, domnule! Uai, ce-i aici? Deci ne-am venit să facem urcări pe cea mai potrivită vreme, dacă e. Hello, motherfucker. Copacul, ce era să-l iau? Bă, ce era să iau copacul la gură? Ioi! Băi, ce aluneche! Vai de capul meu! Ce bă, că acum să nu că lucra aia care ține faia lui. Aia, ta gen. E, că nu-i mare. Dar trebuie să cobori roată, că pe acolo de cobori. Da. Hai, domnule. I-am dat de toți banii să mor eu. One eternity later. Mamă, ce mi-a dat în burtă și l-am și căzut. Au. Bă, și ce fain am luat-o, bă, din nou, bă. Bine, bă! Oficial cea mai grea urcare din viața mea. Deci nu pot să-mi imaginez. Am urcat. Nu mai pot, mă lasă mâinile. Bine! Mamă, dar nașpa e. Vai că eu nu mai pot. Nu mai pot. Nici n-am netul activat. Iau telefonul că ăștia se uită la parola mea pe YouTube. Mă lăsau mâinile. Băi, și eu. Și ce n-aș pe băi acolo? Încearcă numai. Tot așa merg, mă. Băi, și după... Fix 2 ore de 5 fix în fața ta, mă. Nașpa. Hai, eu încerc urcarea ta, tu încearcă pe cealaltă. Ioi. Dă-i tu pe a mea prima dată. Dar mă uit la tine de aici. Ha? Mă uit la tine de aici. Uai de cap, măi. Să vezi cum îi, deci fii atent. Eu am mers cu a treia. Meriam. Trebuia să aproape să mă opresc. După mă puneam în față, uite așa. Cum facem schimb de urcări, cum ar veni. El îi dă pe acolo. Și eu îi dau unde îi dă eu, unde am fost eu. A de aici mai încolo nu urcă, pentru că prima dată e greu. No. De aici mai încolo nu urcă, ce am zis? Trebuie să dai încet, încet. Și acum full. Nu așa. Păi după ce ai luat curba, te pui în față și dai full. Și acum dă-i. Exact, aproape. Super. Bravo, bravo, bravo! Aplauze! Deci, acum trebuie să merg urcarea lui. Grea urcare.
Uite ăsta că își pornește motorul, mă. Gari! Gari! Apoi eu dau, apoi pe unde ajung. Pe unde ajung nu contează. Dar uite unde m-am băgat. Pot să zic că am urcat. Dar acolo nu s-a așa, aici nu s-a așa. Mai aveam niciun metru. Da, las că bine că oricum pe aici vreau să cobor. Ești nebun, mă. Uai! Pe aici. Oh! Se gândește domnul șef cu a câta să dea, cu a treia, cu a doua sau cu a cincea. Dar nu iese gândirea. Și de-aia suntem aici ca să-l ajutăm. Exact, corect și corespunzător. Și urcarea constă în ieșirea de acolo, de acolo, e drept. Nu pe aici, pe partea cealaltă la copac. Și stai să mă uit să văd că nu văd de suport și pe acolo și așa și așa. Și auziți-l ce-mi tremură mâna. Da, de fapt trebuie să-și facă aia. Uitați ce frumos la noi în pădure. Aici la Las Vegas. Uitați ce frumos e acest suport. L-am luat de pe Mag, dacă vă gândiți să vă cumpărați și voi. A nenorocit urcarea. Simplu și la obiect. Am 48% battery. Nică pe aici coboară nebunul. What the fuck, are you crazy, man? Uitați ce frumos. Uitați ce frumos coboară. Uitați ce frumos coboară. Ha? Din păcate a treia a fost. Bine că a fost a treia. Ce bă, că aici așa i-am dat în sus. Păi s-a auzit. No, hai acum filmiră eu pe mine. Nu, ba e, tu pe mine, eu că am noroc și pe degete. Ce părere aveți despre această urcare, domnule? O părere? Da. Păi că nu îmi pot exprima părerea deoarece că n-am încercat-o pe această vizuală. vreme. Dar de aici, De unde să filmezi? din perspectiva mea, Uite după... Nu, că ești și prea o departe. să urc, dar o țără mai timid. E la copacul ăsta filmezi. Așa. Și o să-i dau cu viteza a treia. Pentru că a patra este o viteză prea înaltă pe această Bă, cred că merge motorul în jos. Da? A patra nu au fost. Acolo, bă, aici merea la tangol și acolo m-am pus în... Vezi și mie, aici mi-a dus în... A, nu, că-i dau a patra. Pif pe ea în care. Faci calul. Agresiv mod activate. Băieți, să nu e copacul, că atunci agresiv mod dezactivated. La bun vă găsit. Bine că n-au murit.
Asta e mică, mă. A few moments later. N-ai cum, bă! Uai, că alunec în jos! Uai de capul meu! Mi-a și ăsta în cur! Uai de capul meu! Uai! Trebuie să fug înapoi la motor, că curge benzina! Și scumpă! Și acum trebuie să color pe aici cu motorul și... Ioi! Motorul meu drag, uite ce ale toba! Au! Vă plac spițele mele colorate? Nici mie! Ioi, că acum o ia la vale iarăși! Să-i împing spatele! Nu! Nu te las! Nu! Nu te las la vale! Iu! La urcare! Așa! Uai, poate te iau în sus, amice! Chiar nu m-ai filmat când am căzut? Bă! Deci mă jur. Uai, uai, acolo. Hai să că m-am în pădure. Sus. Dar nu am chef să sunt pe noroi ăla. Dar nici eu n-am chef, dar n-am ce să fac. După... Coborăm, știi unde? Ce să coborăm? Unde ghiocei? Da, unde am acolo, adunat ghiocei. Dar pe ochiul? Nu Pe aici, pe la betoane, pe sus, pe la betoane. Nu pe la beton. Ba, putem. Pe sus, gen unde-s betoanele, știi? Da, și pe acolo. Păi, dar măcar știm acolo drumul. Hai! Pe aici, de obicei, umblă câinii, cred că. Și noi suntem niște câini câini mai mari. Ioi! N-am nici mănușă, nici ochelari. Au! Eu scos casca din cap, aproape. No, am ajuns unde trebuie. Dar de fapt oricum o să merge cu noroi și mai mare, dar acum îmi dau seama numai. Na. Mai am undeva? Au, eu am în gât. Nu mă stat. N-ai. Și că mergem la Andriș? Nu mai vreau în pădure. Trebuia să mergem și până la Bădescu. Azi. Păi da. Ne. Acum nu mai mergea, trebuia să mergem și acolo.
Cea mai proastă decizie din viața mea. În caz că rămân fără baterie la GoPro, eu am fost Enduro Dudu, cum s-ar spune, domnul din spatele meu, Darius. Și, na, poate mai revin cu niște cadre când spălăm jegoșii ăștia doi, sau de fapt jegoasele. Na, ce să zic, ne vedem la vlogul următor și ceau, let's go!